Și mi-au zis mai mulți că e șmecherie. E șmecherie dacă pui cătină cu lămâie, cu apă de calitate în blender și adaugi vreo 3 vârfuri guste subțiri de turmeric, să amesteci minunile astea, să le dai contur și gust, ca să facă bine la sănătate, la imunitate. Apa poate să fie puțin răcoroasă, totul e gustos și să știți că atenuează din tărie și insolența cătinei, care prin excelență e un produs extraterestru vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în oferta asta imensă a planetei la nivel de tămăduire și de sănătate. Și din perspectiva asta vă spun că e foarte interesant atunci când pui în blender cătina și cu turmeric. Vă recomand să încercați, e o băutură cu totul deosebită și mai ales să știți un fel de calitate. Cred că peste asta de turmeric stinge pofta de mâncare. Pe de altă parte, luați în calcul că tocmai dușul ăsta teribil în stomac cu vitamina C face pofta de mâncare și atunci chestiile astea este exact ca curbele în care îți cauți parametri, pumpele centrifuge în instalații sau motorul pentru sistemul de propulsie și te duci pe caracteristicile de motor, tu fii cu curba de rezistență și cauți pe putere să te suprapui în ecartul de putere de împingere cu rezistența la înaintare, ca să cauți acolo să dai un contur la vena, că m-am dat în spectacol ca inginerul ce sunt. Oricum, vă recomand, e o chestie frumoasă de iarnă, mai ales că vine frigul și am tot văzut lumea tușește chiar în farmacii, chiar farmacistele tușesc în farmacii. Tocmai de aceea, luați în calcul cătină, apă de calitate, firește.